Salut, sunt Carmen Ivanov și îți aduc cele mai noi informații din lumea gaming și IT. Electronic Arts a dat publicității un nou trailer pentru jocul Need for Speed Rivals, care urmează să se lanseze pe 19 noiembrie 2013. Pentru cei care încă nu au aflat, în noul NFS vor fi disponibile diferite tipuri de tehnologie antiradar, iar polițiștii pot chema elicoptere în ajutor. Desigur, cursele ilegale vor continua, dar mai multe puteți afla chiar din proaspătul trailer lansat de producători. We are unbound, free. We push the limits in the most powerful cars. We go where we want, as fast as we want. We are the law. You can't catch devils with angels. I am not you. I'm the life you're too scared to live. I'm the reality show. The Catalyst. You want to know why I do this? I want to know why you don't. We are the end of your freedom. I will never stop. We will hunt you down. You'll never catch me. We will not stop. You will make me famous. We are everywhere. You will fail. We will break you. You are my challenge. Our enemy. You are our target. You are my rival. În noul NFS vor fi disponibile diferite tipuri de tehnologii, iar mașinile pot fi modificate după bunul plac, utilizând vopsele și tatuaje pentru caroserie, acest aspect fiind unul dintre cele mai importante dacă vrei să scapi de poliție, care te va urmări în echipe și va folosi tactici agresive pentru a te aresta sau pentru a te scoate de pe șosea. De asemenea, o altă noutate o reprezintă faptul că îți poți anunța prietenii prin Need for Speed Network despre poziția polițiștilor pe hartă sau poți organiza blocade în funcție de ce parte a legii te afli. Need for Speed Rivals urmează să se lanseze oficial pe data de 19 noiembrie 2013. Gamerii din toată lumea au în sfârșit un motiv de bucurie. Unul real vine de la Valve Software, care a anunțat până acum orice altceva în afară de ceea ce aștepta toată lumea, adică jocul Half-Life 3. There are three things we all have to do in life. 1. Dream. 2. Act and try to achieve it. And 3. Succeed or die trying. De curând, cei de la Valve Software au completat cererea de înregistrare a mărcii Half-Life 3. Aceasta a fost depusă în Uniunea Europeană și este încă analizată, urmând ca în scurt timp să fie și aprobată de către o comisie de specialitate. Pentru moment, nu există încă un echivalent și la United States Patent and Trademark Office, însă cu siguranță vom primi vești și de pe zona de America, însă pe noi ne interesează mai puțin dacă americanii vor avea sau nu parte de Half-Life 3. Apple doboară Coca-Cola în noul Top Interbrand 2013. Compania producătoare de iPhone-uri a detronat Coca-Cola, care a condus în această ierarhie încă de când există studiul, adică din anul 2000. Astfel, potrivit Interbrand, Apple are o valoare evaluată la 98,3 miliarde de dolari. Cum arată clasamentul în continuare, aflăm din materialul următor. Nu numai compania Apple a reușit să depășească Coca-Cola, pe locul secund s-a situat Google cu o valoare a mărcii de 93,3 miliarde de dolari, lăsând în urmă firma care produce sucuri, care valorează 79,2 miliarde de dolari. Pe locul 4 se situează IBM cu o valoare a mărcii de 78,8 miliarde de dolari, iar pe 5 este Microsoft cu o cifră de 59,55 de miliarde de dolari. Rivalul celor de la Apple, compania Samsung, se situează abia pe locul 8 și valorează 39,61 de miliarde de dolari.
Facebook a reușit până la urmă să implementeze funcția de editare a postărilor, schimbare pe care mulți o așteptau. Dacă ai mâncat o literă sau ai încurcat literele între ele, e mai simplu acum doar să editezi postarea fără să fii nevoit să ștergi tot și să pierzi eventualele like-uri pe care deja le-ai primit pe o postare cu greșeală în ea. În meniul disponibil în colțul din dreapta al postării există deja opțiunea Editează. După corectarea greșelilor sau completarea postării, lângă dată va fi menționat faptul că textul a fost modificat exact ca și în cazul modificărilor aduse comentariilor. Însă cei care au dat like postării sau au comentat nu sunt notificați că a fost schimbat conținutul postării inițiale. Aceasta nu este singura modificare pe care cei de la Facebook o plănuiesc. Pe viitor, echipa celui mai mare site de socializare din lume va mai opera câteva modificări pentru o interfață mai bună a utilizatorilor. După anunțul de lansare a unui PC pentru sufragerie optimizat special pentru jocuri, Steam vine cu o altă noutate. Nu e vorba despre Half-Life 3, ci despre un controller pentru jocuri video. Obiectivul principal al companiei este acela de a aduce întreaga experiență Steam în sufrageria gamerilor. Știam cum să construim interfața grafică, dispozitivul pe care să ruleze, chiar și sistemul de operare, însă ne lipsea o piesă critică, interacțiunea fizică. Ne-am dat seama de la început că țelurile noastre presupuneau existența unui nou tip de interacțiune fizică, una care să facă legătura între modul în care lucrăm la birou și cel în care ne jucăm de pe canapea. Așa că timp de un an am făcut tot felul de experimente pentru a găsi o soluție și credem că am ajuns într-un punct în care putem să arătăm lumii ceea ce am realizat, a declarat un oficial al Valve. Aici se încheie jurnalul Likeit.ro, o săptămână minunată vă doresc!